Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna mai, etalare unde vom vorbi doar despre aspectul general al lunii și despre energia ta. Și bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător. Începem cu aspectul general al lunii mai pentru voi. Ok, a sărit, avem două cărți, dați așa să mă așez și eu mai comod. Și avem Mindfulness. Am mai ieșit și la Scorpion. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion sau dacă aici vorbim despre harta ta natală, poate ai planete importante în Scorpion și îți recomand, de ce nu, să vezi și Scorpionul, mai ales dacă știi că ai planete în Scorpion. Mindfulness, acum și aici, trebuie să trăiești conștient în luna mai și avem flow, să curgi, să fii adaptabil. Hai să zicem așa, da? Luna mai este despre a fi conștient sau a trăi conștient că trebuie să înveți să fii mai maleabil și mai flexibil în ceva anume. Avem recunoștință. Poate că unii dintre voi nu puteți să fiți recunoscători pentru anumite lucruri care s-au întâmplat în viața voastră și de aceea vi se cere să conștientizați sau să trăiți în prezent, să trăiți conștienți că viața este despre adaptabilitate și readaptabilitate, da? Viața este o continuă undă, într-un fel sau altul, dacă vrem să punem această metaforă, în care noi trebuie să știm să ne adaptăm situațiilor care vin, pleacă din viața noastră. Hai să vedem ce clarificări găsim pentru această combinație. 5 de spade avem, foarte interesant, 2 de cupe și mai vreau o carte totuși. Ok, 5 de bâte. Ok. Pentru unii dintre voi are legătură cu o persoană iubită, poate. Avem împărăteasa. În ultimul timp pare că te-ai schimbat foarte tare, ești mult mai încrezător, ești mult mai matur, ești mult mai, hai să spunem așa, sigur pe tine, da? Indiferent că ești femeie, bărbat, nu contează. S-au întâmplat anumite schimbări în tine în ultimul an, aș spune, pentru mulți dintre voi. Construcția este una benefică și sănătoasă pentru tine, aș spune. Însă ai de furcă cu o persoană. Nu știu cine este persoana asta, poate fi persoana iubită sau poate fi o fostă persoană cu care tu ai avut o relație. Există aici niște lupte interminabile, pare a fi. Da? O luptă interminabilă cu o persoană din viața ta. Poate luna mai, într-un fel sau altul, vrea să spună că trebuie să se termine aceste lupte. Dacă tu într-adevăr te respecti pe tine și te-ai construit într-un mod, în ultimul an ai devenit o persoană mult mai sigură pe tine și mai independentă din toate punctele de vedere, și financiar și sufletesc, vreau să zic, da, și emoțional. Dacă tu ai devenit această persoană, aici avem respectul de sine, da? Imaginea respectului de sine și a mândriei. Doamne, eu am muncit cu mine și am ajuns să fiu o persoană cu capul pe umeri, cu o anumită, cu un respect de sine atât de mare încât ce facem aici cu luptele astea? E ca și cum câinii latră, ursul merge. Există o persoană care te tot atacă, există o persoană care caută tot timpul aici nod în papură. Nu știu dacă e neapărat partener sau fost partener, insist. Poate să fie oricine cu care tu știi că ai o vrajbă, pentru că aici avem imaginea războiului, da? Și a țățării, pentru că te tot ațăță persoana asta. Ai avut cândva o conexiune frumoasă sau o conexiune ok cu persoana asta,
Însă a rămas cumva așa, numai e ceva, că e din partea ta, că e din partea ei, nu contează, aici avem imaginea unor ațățări continue, da? Poate fi gelozie, poate fi, nu știu, orice poate să fie aici, invidie, poate să fie competiție, sunteți în competiție, un care pe care aici ar putea să fie, da? Însă, insist să spun, dacă tu într-adevăr ai această construcție pe care eu o văd aici, e ca și cum nu te mai coborî la nivelul persoanei ăsteia. Ți se spune să fii foarte prezent și conștient în ce se întâmplă în legătură cu persoana asta, pentru că în luna mai vor avea loc alte răzvrătiri sau alte lupte sau alte, nu știu, ațățări din partea acestei persoane. De aia spun, cu acest card, cu acest mesaj de a curge sau a te adapta situației, când suntem conștienți că persoana asta este conflictivă, de exemplu, nu ne rămâne altceva decât să lăsăm să latre. De-aia am zis, câinii latră, ursul merge. Da. Acum, recunoștința e ca și cum fii recunoscător că dacă tu vezi în sfârșit acum și aici, da, mindfulness înseamnă conștiință plenă, da? În momentul în care tu vezi cu adevărat în prezent persoana asta că este o persoană pur și simplu conflictivă și atât și nu-i convine, habar n-am, te bagă în tot felul de probleme sau îți face probleme, da? Te agită pe tine, fii recunoscător că în sfârșit vezi esența acestei persoane și tu, din propriul respect de sine, alege să lași să se bată în propriul, să se bată, nu, să se tăvălească într-un fel sau altul în propriul noroi, nu știu cum să zic, într-un fel sau altul. Există posibilitatea pentru mulți dintre voi să aveți conflicte, într-adevăr, conflicte care parcă nu se mai termină, țin de ceva vreme cu această persoană și acum este cumva, lasă-l să latre, tu vezi de treaba ta, da. Hai să vedem energia ta. Foarte interesant. Nu intra, îmi vine să zic nu intra în luptele cu această persoană. De-aia ți se cere să curgi. Energia ta. Interesant, îmi transmite cumva, energia ta este una de răscruce de drumuri, ca și cum sunt cumva sătul. Poate fi o alegere de sine, mă aleg pe mine, mă aleg să stau liniștit, nu mai vreau conflicte în viața mea cu persoana asta. Este o energie benefică, aș spune. Avem 7 de bâte. Poate că ar trebui să înveți să pui niște limite, să-i pui limite acestei persoane și să, nu știu, într-un fel sau altul. Nu m-aș duce atât de departe încât să spun sună la poliție, însă hai să vedem. Da, uite, vezi, justiția. E posibil conflictul cu această persoană să fie atât de pânzuratul 3 arcane majore aici. Să fie atât de tensionate discuțiile sau cearta cu această persoană încât să nu prea rămână altceva de făcut, să nu rămâne altceva de făcut decât să probabil să suni la autorități și să... Nu avem prea multe cărți, mai vreau una singură. Ok, uite, încă o arcană majoră. Justiția și judecata, dragii mei. A unii dintre voi nu știu dacă conflictul este cu un partener de viață, despre un divorț, despre o despărțire sau despre un fost partener care vine și, nu știu, te acuză aici de anumite lucruri, dar
cearta este destul de mare încât să te acuze de lucruri care probabil tu nu le-ai făcut. Merge cumva, e ca și cum se duce la jugular în această persoană, întrece orice măsură și tu va trebui să pui limite. Și probabil că singura limită pe care o poți găsi este asta. Ori să suni la poliție pentru că n-ai cu cine să te înțelegi, oricât tu ai încercat să te faci că nu auzi, da, cum am zis mai devreme, câinii latră, ursul merge, însă pare că nu se prea poate și te vei regăsi într-un fel sau altul într-un fel de răscruce de drumuri în care să zici, ok, ce fac cu persoana asta că nu reușesc să mă înțeleg cu ea și nu înțelege, pentru că aici suntem pe unde total diferite aici, cu 5 de băte. Nu înțelege punctul meu de vedere, nu vrea să accepte absolut nimic și așa mai departe și atunci nu-mi rămâne altceva decât să aleg, n-am de ales și după îndelungi momente de meditare într-un fel sau altul, aleg să sun la autorități pentru că nu pot să fac altceva. Da? Este vorba despre să-mi sincer cu mine, văd cum stau lucrurile, văd de ce nu. Un cert pericol poate fi pentru unii dintre voi. Nu aș spune că pericolul este atât de mare încât să vă spun protejați-vă, fugiți de persoana asta. Nu e atât de mare violență, nu am diavolul pe aici prezent, nu am alte cărți care să-mi dea indicii de pericol real sau pericol periculos, dacă vrei. Da? Nu știu cum să zic, însă nu vei avea de ales într-un fel sau altul. Energia ta într-un fel este de nu-mi dă de ales și va trebui să fac asta. Ești și vei fi foarte sincer cu tine, nu vei lua o decizie, hai să spunem așa, cum se zice, din frică sau din instinct sau din nu, va fi o decizie bine gândită. Tu vei vedea aici, adevărul se revelează într-un fel sau altul. Și vezi că nu ai altă soluție decât, probabil, după cum am zis, singura limită pe care eu pot spune este cu autoritățile. Nu pot spune altceva. Wow, foarte tare, dragii mei, dragi vărsători, nu știu, sper să nu fie pentru mulți dintre voi ceea ce văd aici, acest conflict cu această persoană. Dacă până acum, poate e și invers, până acum tu te-ai făcut că nu vezi sau ai trecut cu vederea, câinii ladră, ursul merge, cum am zis mai devreme, în legătură cu această persoană. În această lună vei vedea sau această persoană se va manifesta într-un mod mai violent și mai pus pe rele și nu prea vei avea de ales. Însă, asta este. Aici avem la capătul cărților steaua. Soluția există. Se va rezolva problema în momentul în care probabil se va contacta cu autoritățile. Nu pot să spun altceva. Foarte tare la voi. Da. Vă pup, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Vă aștept să-mi scrieți în comentarii. Ceau!